Sunt vrăjitoare, sunt magiciană, tot din vechea. Cred că lumea mă cunoaște, îi salut. O să vă prezint viitorul. Mulțumim, o să vedem cine este următorii concurenți. Mămica și iepurașul ei. Repede, liniște să auzim. Următorul, cine ești? Doamnă, trebuie să mergi în față. Pune o piruetă de pirat, așa. N-am stat de la mine, am uitat pe jos. Doamnă pirat, și aici avem? D'Artagnan în salvarea reginei. În față, ca să vadă toată lumea să vă prezentați costumul. Aplauze! Mumia poate vorbi? Îmi cer scuze, fiule, nu pot mult, de 2 ori m-am trezit. S-a trezit de 2 ore. Să nu obosim atunci. Haideți să aplaudăm. Bun. Avem și Castelan, nu? Cea mai frumoasă prințesă medievală. În față. Atenție, băieții avem. Și vine cineva? Fraților, mâncavași, dacă era regina mea lângă voi, să vezi cum veți ieși norocul la toți. Așa mâncați, vă pup pe bune când pe toți. Votați cu mine. Aplauze și mulțumim frumos. Și cowboy. Un cowboy. Cowboy. Cowboyul Becleanului și vă chem să protejăm orașul. Vino în față să te vadă lumea. Dar pentru asta trebuie să spui că pistolul tău e doar o brichetă, nu? Sau de ciocolată. Bun, și acum va trebui să-i aplaudăm pe fiecare parte să vedem cine primește cele mai puține aplauze, pleacă înapoi în public. Cei primii 3 care vor primi cele mai puține aplauze pleacă în public. Să vedem aplauzele pentru Naomi! Bun, noi, jurii preselecție, trebuie să ținem cont de câte aplauze. Am ținut cont, nicio problemă. Deci, Naomi se află cu toate verișoarele aici. Bun, am înțeles. Mulțumim, hai să E vedem doar o următorul preselecție. concurent. Exact. E doar o preselecție. Faraonul. Faraonul numărul 4. Stop! O rugăminte. Vă rog, nu huiduiți. Dacă nu-l susțineți, nu-l aplaudați. Dar nu huiduiți. Bun. În continuare, vrăjitorul din Oz. Magiciana Steluța. Aplauze. Ia să vedem iepurașul și mămica. Iepurașule, spune-mi și mie cum te cheamă, îmi spui cum te cheamă? Și câți ani ai, Mădălina? Am 4 ani, haideți să aplaudăm, Bun, trecem la Piratul. D'Artagnan. Și acum aplauzele pentru Mumia. Bun. Și acum Castelana. Vă rugăm să apreciați costumul, nu cât de prieteni sunteți. Și acum, țiganul! Și bineînțeles acum John Wayne, cowboy-ul! Bun, acum să vedem juriul, ce a hotărât juriul.
Aveți de fapt microfon, haideți să rămânem așa pe lateral. Jurul a hotărât cine pleacă acasă. Greu, dar totuși am decis ceva. Trebuie să alegem 3 care pleacă acasă. Romu! Adică țiganul! Rămâne sau pleacă? Rămâne! Bun, vină încoace, aici. Castellana! Castellana rămâne, bine! Deci îi numim pe cei care rămân, da? Mumia! Ușor să nu te rup! Iepurașul! Și Naomi! Mulțumim mult! Aplauze pentru ceilalți 6 costume foarte frumoase! Mulțumim! Bun. Acum e rândul vostru încă o dată în linie. Atenție! Acum urmează finala. Noi nu mai hotărâm nimic, noi doar ascultăm. Vă rog, nu uituiți, doar aplaudați și țipați. Vă rugăm să apreciați personajul, costumația și cât de bine interpretează. Vă rugăm, nu fluierați doar dacă sunteți prieteni cu cineva, lasă portofelul, toți avem portofel. Bun, vă rugăm să apreciați costumul. Încă o dată, să începem. Voi sunteți jurul, ea este Castellana. Aplauze pentru Castellana! Bun, mulțumim mult! El este Mumia. Aplauze pentru Mumia! Și acum în fața noastră vine Iepurașul! Și acum vine Naomi! Bun, și acum vine țiganul! Bun, o consultare de juriu de 5 secunde.